candidat la vreo primărie, domnule Vangheli? Nu. Nu. Eu m-am gândit bine de tot. Ceea ce trebuie de făcut. Tot am spus, când aveam 30 de ani, mă gândeam că am ajuns primar la 32 de ani, la 35 de ani, că am timp, pot să greșesc, pot să fac orice. La 45-50 am timp, că nu mai îmi permit să greșesc și mă interesează să fac lucruri mari. Am o experiență desăvârșită, înțeleg administrația locală națională, înțeleg tot ceea ce ar trebui de făcut pe București, văd toate greșelile care s-au făcut, pornind așa, dacă vreți, ele s-au făcut poate de la toți oamenii politici, dar dezastros s-au făcut de la doamna Firea. De la doamna Firea în jos a fost o problemă dezastroasă, evident, până la doamna Firea negocierile cu PNL-ul a domnului Victor Ponta de a mări prețurile cu apa nova de 10 ori într-o singură noapte printr-o hotărâre de Consiliu pentru sistemul francez, pentru un domn care este fugărit acum în Europa și a avut un dosar făcut în Bulgaria și e fugărit. Se ducea pe la toți politicienii și căuta să agățe cu tot felul de surse financiare. De aceea, uitându-mă în ansamblu de sus, nu mă interesează. Eu cred că prin ceea ce voi face o nouă construcție politică, să încerc să adun toată partea suveranistă corectă. Repet, când spun corectă, spun fără Dragnea care a nenorocit România, fără Ponta care a făcut arestări și a făcut nenorociri și fără echipa asta, gașca asta nenorocită. Sunt foarte mulți oameni de bună credință, dar care poate nu au experiența politică și nu au puterea de a aduce oameni și a strânge oameni. Să-i strângem pe toți și toți împreună cu Călin Georgescu, că el vorbește de România și partidul lui este România. Deci noi trebuie să strângem, în ghilimele, Partidul România Suveranist, ăla jumătatea aia, 60% lui Călin Georgescu. Că pe lanț 40% care sunt LGBT, care sunt trădători de țară, care sunt trădători de neam și care au vândut țara asta pe bucățele, inclusiv, dacă vreți să punem și PNL și USR și așa mai departe, ăștia n-au treabă cu așa ceva. Dar bucata aia, 60%, aia trebuie condusă de Călin Georgescu. Da, și ați avut o discuție cu domnul Călin Georgescu sau spuneți așa, perspectiva dumneavoastră? Eu am discuții cu toată lumea prin telepatie, să știți că înainte să vin la dumneavoastră, mă consultam acum în mașină, simțeam că Dumnezeu este deasupra mea și vorbeam eu singur și spuneam ce ar trebui să spun astăzi la dumneavoastră. Și mă gândeam și spuneam și mi-aduceam aminte. Și în timp ce mi-aduceam aminte de anumite lucruri, uitați, de Monica Macovei, de primarul de la Șaseciucu, care a fost al lui Monica Macovei, de nenorocirile care le-a făcut, de Traian Băsescu, cum a pus-o pe Monica Macovei cu Soros, de toate aceste aspecte și care o să vi le explic, și multe alte lucruri, încercam să-mi dau seama pe zi ce trece, zic, Doamne, câte nenorociri s-au întâmplat în această țară și câte au reușit să facă ăștia niște oameni. Bun, și telepatic domnul Georgescu v-a răspuns ceva la planul dumneavoastră? Domnul Georgescu mi-a răspuns telepatic în felul următor. Mi-a zis, Mariane, în ghilimele, faci bine ce faci, dacă ești pe linia lui Dumnezeu, la un moment dat poate o să ne intersectăm. Și tu strângi România, pe care o poți tu să o strângi, eu vin cu ceea ce pot eu și cu tot ce pot eu și sigur la un moment dat această țară cu majoritatea ei, pentru că vă spun un singur lucru, încă o dată am mai spus, LGBT-ul nu este ceea ce e mai rău. Nu avem nimic cu acești oameni. Noi avem probleme cu acei oameni din politică care sunt trădători de țară și care ei n-au curaj. Și dacă ar avea curaj să recunoască, n-ar mai putea fi șantajați. Dar ei pentru aceste principii sunt șantajați. Acolo sunt foarte mulți oameni de calitate și eu am cunoscut oameni. Sunt foarte mulți oameni de calitate. Deci noi nu avem cu structura umană nimica. Noi trebuie să aducem structura umană care este patriotă și care vrea într-adevăr ca țara asta să nu mai fie vândută de anumite persoane. Anumite persoane care au fost prin anumite funcții
pornind de la SRI, guvern, ministere și de tot felul de agenții, după care, datorită faptului că aveau această, în ghilimele, vulnerabilitate, să-i spunem, mulțumesc, se și ascund. Dom'le, e o problemă, dar nu e o problemă, că n-ai omorât pe nimeni, n-ai făcut nimic rău, nu-i mai corect să spui această problemă și să fii patriot decât să fii trădător de țară și să crezi că ascunde această problemă, că de aflat noi tot am aflat problemele lor. Și tot le aflăm și v-am spus și dumneavoastră, le-am spus și românilor, că vine momentul și voi scoate această listă doar cu politicienii, nu mă interesează de altcineva. Eu nu vorbesc decât despre politicienii și vorbesc despre politicienii în mod deosebit care au adus de servicii aceste țări prin această formulă și prin formulele lor de corupție, în ghilimele, având niște conturi prin anumite țări, în mod deosebit în Franța, și fiind preluați din facultate, și fiind preluați și creați și susținuți să facă anumite structuri politice, cum ar fi Reperul, Partidul Reper al Dacian Cioloș, cum ar fi USR-ul. Deci se fac niște construcții artificiale și cumva cu surse externe. Create cu surse externe și create în defavoarea României. De asta nu fac toate țările, domnule Vanghele. Deci, toate țările caută, cum căuta și Nicolae Ceaușescu, că trebuie să spunem aceste lucruri, ca să avem noi românii, serviciile noastre, să avem spioni în alte țări. Noi am ajuns nu să ne trădeze securitatea României, în ghilimele, fiind preluați ca și spioni. Noi am ajuns să ne trădeze, am coborât nivelul, să ne trădeze politicienii din România. Politicienii slabi, corupți, șantajabili. Asta am ajuns, din păcate. Pentru că dacă nu se cobora nivelul, dacă ei nu erau la nivelul ăsta de corupție, dacă ei nu erau la nivelul ăsta minim și ar fi avut un minim de demnitate, țara asta ar fi fost departe. Să știți că, fără să vreau, ca și copil mi-am dorit să se ducă Nicolae Ceaușescu, dar mă uit acum cu groază. Sunt generația Ceaușescu. Sunt născut în 68, dar mă uit cu groază și mă uit la demnitatea lui Ceaușescu și mă uit la ce fac aceste caricaturi. Da, apropo, pentru că suntem în prima zi de campanie. De ce nu v-ați depus candidatura la primăria Capitalei? V-am mai spus, dacă aveam 35 de ani puteam să mai greșesc, dacă aveam 45 puteam... Nu, am o vârstă la care când mă voi duce undeva voi și câștiga. Jucați la victorie. Voi și câștiga. Voi construi acest partid politic care, după părerea mea, la viitoarea alegeri, împreună cu tot ceea ce înseamnă România și înseamnă suveranism, eu zic patrioți. Suveranismul e o formulă așa adaptabilă acum la vremurile mai elegante. Un cuvânt la modă. Da, la modă. Eu zic că nu e o rușine să fii patriot. În nicio țară nu e o rușine să fii patriot. Când vorbea Vadim Tudor de patrioți, aveam senzația și toată lumea spunea, bă, nebun. Omul ăla era și pregătit și n-avea ăștia toți ăștia care sunt astăzi, toți la un loc n-are școala lui Vadim Tudor. Și vorbea de patriotism și vorbea de tot ce spunea Vadim, ne uităm în istorie și avea dreptate. Avea informațiile lui, avea vârsta lui, avea pregătirea lui, avea experiența lui și nu luam în seamă. Din păcate cu asta ne confruntăm acum. Nu, trebuie să fim patrioți. Cu toată lumea asta trebuie să fim, să îl susținem pe Călin Georgescu să ajungă președinte și evident și un guvern performant. Întâi trebuie să scape de problemele juridice pe care le are, ca să poată să candideze. Auziți, știți câți oameni au ajuns în lume? Mi-au spus niște oameni cu experiență. Am mai spus. Oameni de la diverse tipuri, inclusiv de la serviciile române de informații, inclusiv de la servicii internaționale, SIE, Interpol, Europol, și mi-au spus și al vostru va ajunge președintele României cum au ajuns toți în lume. Cine? Nelson Mandela? Și Mandela, după 25 de ani, n-au avut ce să-i facă, domne, decât dacă îl omorau. N-au avut ce să-i facă. Erdogan a fost arestat. Erdogan a avut probleme multe. Și uitați-vă, Erdogan, acum ne convine, nu ne convine. Bine, și Donald Trump a fost cât pe ce? Haide, domne, a vrut să-l și împuște. Despre ce discutăm? A vrut să-l împuște. N-ai ce să-i faci la un lider. Când un lider este acceptat de peste 50, 60, 65% din populația țării respective, că e America, că e Thailanda, că e Cuba și așa mai departe, sau că e România, el ajunge președinte României.
că încearcă ei cu dosare false să-i facă niște arestări, că încearcă ei cu tot... Uitați, eu vă spun un singur lucru. Părerea mea, nu-l cunosc personal, n-am vorbit niciodată cu domnul Potra. Nu declară nimic ce cred ei și nu merge nimeni pe mizerile lor. Dar vi se pare o coincidență aducerea lui în această perioadă de campanie? Sau să știți ce am înțeles eu? Eu am înțeles că domnul Potra a venit de indemnitate în România. Adică s-a predat dânsul la autorități? Da, a venit... Bă, hai să vedem, aveți ceva cu mine? Cât să știți că și când vrei să falsifici o serie de dosare, toate au niște limite. Pentru că nu toți judecătorii din România sunt preluați nici de Soros, nici de SRI, de Coldea, nici de Helvig, nici de nimeni. Sunt oameni care au demnitate. Și pe și la un moment dat să te judece unul normal și îți dă drumul. Deci nu... El nu va avea probleme pe cât se creează în România despre niște, din partea unor televiziuni. S-au făcut niște percheziții, niște lucruri s-au găsit la dânsul pe care trebuie să le explice. Păi dacă eu sunt mâine la o instituție, vă fac percheziții dumneavoastră și la toți angajații dumneavoastră, că vreau eu. Știți ce ușor să fac percheziții? Eu am fost primar. Știți ce ușor puteam să trimit corpul de control? Unde vroiam eu să verific orice construcție, orice ilegalitate, în ghilimele, sau legalitate care să o transformă în ilegalitate? Haideți să fim serioși. Partea executivă poate să facă multe nenorociri de-a lungul timpului și au făcut. Tot ce s-a întâmplat în România din 2015 încoace, numai o serie de nenorociri. Deci, sigur, eu vă spun, am încredere fără să-l cunosc pentru că se prezintă ca un bărbat. Nu este bărbat. Bărbat înseamnă un om cu demnitate și cu curaj. Omul ăla se prezintă ca un bărbat. Nu, e povești. Ce spun ei că va spune, nu va spune. Astea titluri de la anumite televiziuni care joacă într-un joc urât. Joacă un joc urât în defavoarea României. Fiecare televiziune are un candidat, nu? Cu care joacă. Sau unii joacă la mai multe capete. Unele televiziuni joacă în niște roluri în defavoarea României. Unele televiziuni. E problema lor. Pe mulți bani, domnule Vanghele. Ați văzut că la o televiziune... Pe foarte mulți bani. E pe bani, în primul rând. 1 milion pe zi e o sumă, adică... Nu, că e vorba de toate... Ca să vorbim corect, eu cred plus minus... Că s-a dat la toate la fel. Eu vă spun un singur lucru. Eu mă uit la televizor, dacă vreau să mă uit o jumătate de oră, o oră și mut pe canal câte 10-15 minute, vă spun jocurile fiecărei televiziuni cu cine este, cum este. Păi să le luăm pe gând, că aici putem să vorbim la liber, dacă doriți. Am să spun, înainte să le luăm, să spun... Problema mea nu este televiziune. Știți care e problema mea? Tâlharii din spatele care fac aceste finanțări, trădătorii... Aici vă referiți la politicieni? La politicieni. Eu cu ăștia am o problemă. Pentru că... Patronul de televiziune își urmărește profitul. Nu, și supraviețuirea. Pentru că au fost momente când televiziunea nu supraviețuiau, că nu funcționau lucrurile. Acum că există un exces de zel datorită ilegalității, în ghilimele, ilegalității care s-a creat o legalitate de a se plăti sumele industriale din banii poporului pentru campaniile electorale. Legal este, e imoral. Imoral. E și ilegal. E legal și ilegal. Din banii poporului, sumele astea industriale la care, după părerea mea personală, după părerea mea, anumiți candidați, nu-i momentul acum, dar ei trebuie să înțeleagă că știm, să înțeleagă că nu sunt ei foarte deștepți, cu diverse tipuri de facturi false pentru anumite acțiuni în campanie care nu se întâmplă și care nu se fac nici materialele și care se încasează bani de la stat și se dau banii mai departe, ca să înțelegem. Ei trebuie să înțeleagă că știm. Nu sunt mai deștepți 4 candidați, 5 candidați, cu 4 partide. În cazul unei plăți de la un anumit partid, nu știu exact în ce constă acțiunea plângerii respective, dar autoritatea electorală a făcut o plângere penală pentru... Eu vă spun că e vorba de toți candidații de la prezidențiale. Și le știm. Noi am încercat să inventăm... Pentru unii este o afacere să candideze? E o afacere, da. Candidezi, iau 3%. E important să iei 3%, că altfel nu se returnează nimic. Candidații ăștia, cel puțin al primelor 4 partide politice, depășeau toți. Merg la sigur. Luăm 3% și jonglăm și mai băgăm și noi 2-3 milioane de euro în plus acolo și încasăm de la stat. Fără să se întâmple acțiunile alea, ca să știți. Unele dintre ele. Le câștigi pe 2 părți. Mergi pe 2 părți, da. Păi a devenit un business a candida.
Astăzi a venit un bic. M-ați întrebat. Nu m-a interesat nici chestia asta. Cred că o luam peste 3%. Nu m-a interesat. Păi făcea și dumneavoastră un business, domnule Nu mă Băncani. interesează business-ul ăsta. Încă o dată. Am o vârstă la care vreau să cred că pot să fac lucruri majore, mature. Și pentru țară, și pentru mine. Cine spune că nu vrea să facă și pentru el, minte. Nu. Dar, în primul rând, trebuie să am o viziune despre ceea ce vreau să fac și pentru țară și pentru... Dar mi-aduc aminte o replică, cred că a dumneavoastră, că intrați într-o mașină, nu știu, că erați pe la un parchet și a spus cine n-are un dosar la DNA e nimeni în țara asta sau ceva de genul ăsta. Păi, așa vă mai mențineți afirmația? La fel, da. Păi nu era important. Ei n-au arestat decât oamenii care îi deranjau și erau importanți. Nu era important dacă nu aveai dosar. Cine? Păi dacă nu reprezinți nimic, n-are nimeni treabă cu tine. N-are nimeni treabă cu tine. Păi lasă să se joace. Nu sparge nimeni o casă goală, nu? Trebuie să aibă ceva de găsit acolo. Hai pe bune, să ia cineva de băiatul ăsta Machiavelli, care e săracul, e nevinovat. Pe bune. De ce să te iei de el? Ce? Un copil amărât, eu îl înțeleg mai mult decât crede. A fost un joc de la început să se retragă în favoarea unui candidat? Sau? Nu știu, dar să se retragă unde? Ce? Banca Alexandrescu are 8%. O umflăm noi, nu umflăm, are 1.000.000 de probleme. Adică Anca poate bărbatul ei să facă licitații la spitalul de urgență și să le falsifice, dar dacă nu ești prieten cu Anca, aveți o dovadă aici? dacă nu ești prieten cu Anca, te decimează la televizor. Aia, pe bune. Asta cu decimatul, știu că am fost și eu obiectul vreo 2 zile a unei campanii, dar pentru că suntem în campanie, explicați puțin povestea cu facturile și ce dovezi aveți ca să nu facem acuzații. Dovezile cu facturile? Da, ce ați Pentru că sunt un om atent și informat și dacă vorbim acum în mod deosebit despre Primăria Capitalei, am încercat să fac acum un inventar despre ceea ce se cheltuie bani la nivelul capitalei, la nivelul fiecărui candidat și sunt sigur că sumele vor fi duble care se vor cere de la stat. Banii de campanie. Adică dumneavoastră monitorizați cam cât cheltuie și unde sunt lucrurile alea întâmplate, după care o să vedeți sumele duble și o să le evidențiem. Da, nu o să avem dovezi. Da, noi, încă o dată, parchetul acestei țări, când va vrea să demonstreze că într-adevăr avem niște procurori cu responsabilitate, vor putea să investigheze. Pentru că dumneavoastră, în calitate de candidat, corecte. luăm cazul că dumneavoastră ați fi candidat. Dumneavoastră, în calitate de candidat, veniți la mine televiziune și spuneți, cumpăr 10 minute de campanie și plătesc 1.000 de euro. Da. De unde să poată dovedi cineva că de fapt mi-ați plătit 500? Păi nu e problema aici. Aici este inversul. Aici este inversul. Eu pot să vă dau dumneavoastră 200.000 și să-mi dați 100.000 înapoi. E altfel aici. Aici e altfel, ca să înțelegeți. Am făcut un joc de glezna așa ca să facă. Cu televiziunea este un alt tip. Dar eu mă refer în mod deosebit, dacă dau un exemplu aleatoriu, care poate adevărat, poate nu adevărat, ca să nu-i speriem pe candidat să vadă că știm totul. S-au făcut 50.000 de benere și le fac 10.000. 2 la primărie, 2 la Casa de Cam, scrisoare pierdut. Despre asta. Iar când mă uit într-o formă sau alta că anumiți candidați care sunt candidații care se consideră cei care ar putea să câștige și mă uit din ce zone sunt, am o problemă. Dar din ce zone sunt? Securistice. Toți? Toți care au demonstrat, o mare parte dintre ei care au creat de servicii acestei țări. Am spus de doamna Anca și n-am încă o problemă să spun și am să spun n-are nicio legătură doamna Anca cu severanismul. N-are nicio legătură cu Călin Georgescu. Mă bucur că Călin Georgescu s-a delimitat și n-are nicio legătură. Bă, a spus că nu recunoaște alegerile. Păi nu s-a delimitat de doamna Alexandrescu. Păi cu atât mai mult. Dacă el s-a delimitat că nu cunoaște alegerile, n-are cum să fie candidat cineva că înseamnă candidează împotriva principiului lor. Ea candidează din partea principiului ei. Eu am fost cu Năstase, am fost cu Ponta, am fost cu Dragnea, am fost cu Oprescu. Și vreau să fii și cu Călin Georgescu. Păi nu poți să mai fii cu Călin Georgescu, că n-ai cum. Că n-ai cum să fii și cu Călin Georgescu. Tu ești cu Anca și cu aia care dansa prin piață. Am văzut-o că dansa prin piață. Deci, dânsa nu vrea să o întrebe nimeni. Văd că pe net acum o întreabă. Na, nu știu. Oare sunt licitațiile unde băiatul ăla, care e soțul ei, la spitalul de urgență, sunt corecte?
Eu am aflat că nu sunt corecte. Și va trebui parchetul să investigheze. Și de aici mai departe. Pentru că nu merge doar așa, tu faci dreptate pentru cine crezi tu și te dai și suveran. Nu are nicio treabă cu suveranismul. Să-l iau pe domnul Drulă? Doamne, Păi să vorbiți despre toți, ca să nu se spună că avem parte priori aici. Tatălui, un om de securitate. Așa a fost agățat de domnul. Vă referiți la vedere sau... La vedere. Tatălui. Adică a avut o funcție într-un aparat din securitatea statului. Da. Pe vremea comunismului sau după? A fost și pe vremea comunismului și după. A fost și la fel ex-Telecom, dânsul în calitate de reprezentant al serviciilor secrete. Formularea, porecla, sau cum se numesc asta în servicii, că nu vine cuvântul potrivit, se numea numele de cod. Claudiu Averescu. Tatăl domnului Drulă, numele de cod era Claudiu Averescu. Asta există undeva la CNSA? Sau? Există, da. E dosar. Da. E public. Sau a fost public, cred. Dacă n-a fost public, la un moment dat o să-l fac eu public. Da. Dar n-am nimic cu tatăl. Vreau decât să prezint o formulă cum a fost creat acest USR. Prin acești oameni care au lucrat, domnul Coldea, pentru că ei erau în diferite rețele, da, așa, domnul Coldea i-a adus pe toți înapoi și au încercat să-i preia pe copiilor. Deci, el fiind în continuare, când domnul Coldea a făcut USR-ul și la fel este Telecom. Domnul Averescu, în ghilimele, nu-l cheamă Averescu, îl cheamă Drulă. Ăla e numele de cod, a spus bine. Așa au fost toți luați. Și a spune... Adică, ce spuneți dumneavoastră, că politicienii mai tineri de azi sunt copiii cuiva? De la USR. În mod deosebit la USR, așa a fost creată această structură. Pe formula cu foști părinți ai serviciilor, pe formula cu oameni care au făcut studii în Franța și au fost luați de serviciile franceze și serviciile franceze i-au predat lui Coldea ca să-i bage în USR. Pe formula cu oamenii care aveau probleme, să spunem așa, cum să le spunem? Cu oamenii care aveau probleme LGBT și așa mai departe. Sunt multe chestii de astea, denumiri. Nu știu toate denumirile, că sunt și la femei, nu doar la bărbați, da? Pe formula că unii consumau, a fost și public la în Parlament. Au fost prinși unii, că consumau. Au fost prinși la când au intrat la poartă, la Parlament. Adică nu vreau să dau nume, că am și numele lor, la mulți dintre ei. Consumau niște prafuri albe, da? Pe aceste formule s-a creat acest USR. Pe formula Soros... Adică s-au căutat oameni cu o anumită loialitate... cu anumite probleme. Cu anumite probleme. care nu sunt loiali. Că ăștia n-au nimic cu loialitatea. Dar sunt obedienți? Sunt obedienți. Sunt și mai mult de obedienți. Ai o formulă elegantă. Pe formula să fii implicat în structura Soros, cât mai mult dintre ei, da. Păi aici am putea să adunăm, cred că pe unii, nu dau nume acum, pe unii de la USR, pe unii de la PSD și pe unii de la PNL, care sunt prinși în formula Soros. Și pe unii de la AUR, că și domnul Simion era în echipa cu Nicușor Dan. E bine, l-am văzut la o masă, dar asta e o dovadă de ceva. La mai multe mese. Dumneavoastră poate ați văzut doar o masă. Am văzut o poză, da. Eu am văzut mai multe poze și am văzut mai multe mese și am și informații și am și niște formule de niște discuții care s-au purtat. Și cum se purtau și ce zicea domnul Simion la vremea respectivă. Bine, domnul Ponta a declarat la un moment dat că i s-a cerut din partea unei autorități a statului român, n-a identificat care, dar să putea subînțelege că un serviciu secret, să-l scoată pe domnul Simion dintr-o problemă din Republica Moldova. Cred că în acel moment domnul Ponta n-a mințit. El minte mult, dar în acel moment n-a mințit. Da. Domnul Ponta, dacă ne-ar fi Adică spus... dacă eu aș avea o problemă în Republica Moldova, ce să agită vreo autoritate a statului să mă scoată pe acolo? Dacă vrea să facă ceva cu dumneavoastră și să vă propună într-un proiect, da. Cred că așa ca simplu cetățean. Ponta, adică dacă ne-ar fi spus și când stătea la domnul Bobeică cum l-au luat
cei de la SIE în rețea, ar fi fost minunat. De altfel, cea mai bună, ca să nu spun că spun eu, cea mai bună formulă a fost pusă de fostul președinte al României, Traian Băsescu, când a spus că este ofițer SIE. Bine, n-a demonstrat în niciun fel, domnul Băsescu. Da. Eu am văzut un dosar la Traian Băsescu. Traian Băsescu avea dosarul pe birou. Nu a ieșit decât l-a speriat, pentru că legislația spune că nu trebuie să vorbești despre lucruri sau nu trebuie să demonstrezi sau nu poți că n-ai voie. E caz penal dacă... Dar pe de altă parte caz penal și dacă tu ești în politică și ești ofițer. Și el a fost până după aia, el tot lucrează în mecanism. Dar e până în 2021, dacă nu greșesc. Dacă ne spune cum a fost, păi din rețeaua Bobei, că a fost luat de acolo, din cauza LGBT-ului, din cauza mecanismelor, a fost preluat de Adrian Năstase, a fost trimis la parchetul, la vremea sectorului 5, de când mă aduc aminte, după care a fost mutat la parchetul general. După care a avut o carieră pe filera scurtă, a avansat foarte repede. Zona SIE, Adrian Năstase. Adrian Năstase, premier, și l-a ajutat împreună cu cei de la SIE. Cunoscându-se la domnul Bobeic acasă. SIE pune toți premierii? Nu neapărat întotdeauna, pentru că, de exemplu, dacă ar fi să vorbim de domnul ăsta care e președintele partidului Reper, care îl susține pe domnul Ciucă, care e spion al României, domnul Dacian Cioloș. Aici aveți vă dovadă că e o acuzație foarte gravă. Socrul lui este în rezervă în serviciile secrete franceze. Hai să întrebăm pe români. Acum, dacă întrebăm 1000 de români, dacă eu mâine am un socru care este în rezerve serviciului secret francez. Aici puteți să aduceți vreo dovadă, vreun act, adică cum putem demonstra? Că socrul lui, cine este socrul lui? Da. Păi e public. E public, nu trebuie să aduc nimic. Se știe. El, soția, cine-i soția, cine-i tatăl soției și ce funcție a avut tatăl soției. El așa a ajuns la Macron, așa a ajuns acolo și așa a ajuns spion. Așa a ajuns ca Traian Băsescu să-l numească prin Soros, fiind sunat, să-l numească reprezentantul României la Bruxelles, adică ministrul agriculturii. Și dacă o să vă uitați la ceea ce a făcut în calitate de ministru, a reprezentat toate interesele Franței, nu ale României. De aceea a fost și propus la vremea respectivă. Și a fost susținută România, n-avea nicio legătură. Și Traian Băsescu prin Soros. Pentru că Traian Băsescu, trebuie să spunem, au mai spus și alți politicieni, nu știu, au spus și ziariști. Mi se pare că domnul Gușe, dacă nu înșel, în perioada când a fost director de campanie la Traian Băsescu, că a fost director, a spus foarte clar cum s-a întâlnit înainte de campanie Traian Băsescu cu domnul Soros și au stabilit. Atunci au stabilit, au pus-o pe doamna... Adică a fost o întâlnire față în față? A fost o întâlnire fizică? Da, Traian Băsescu cu domnul Soros, ca să fie susținut. Și atunci s-a stabilit... A venit Soros în România? Sau? Nu știu, okay. A vorbit domnul Cosmin Gușe, am și o informație, dar nu am Deci total. A fost o discuție. Și s-a stabilit ce? Și s-a stabilit să o pună pe doamna Macovei, în primul rând, la ministrul Justiției. Doamna Macovei. Încep cu ea ca să termin după aceea cu ce susține în România, Soros și alte intervenții, pe de o parte de cine e susținută și pe altă parte ce susține. Oftați din greu. Păi nu știu de unde să încep. Să încep după vremea Ceaușescu. Dosarul ei penal pe care l-a avut, că făcea sex într-un camion. Aoleu, și un șofer. Asta e foarte grav. Mai vin la o emisiune și pot să vă aduc și 2 foi. Și un șofer de la taximetrie nu înțelegea ce se întâmplă, s-a dus acolo și ăla, șoferul mecanic i-a dat cu un levier peste mână și un dosar penal? Adică o acuzați de prostituție pe doamna Macovei sau de ce o acuzați? Nu știu de unde s-o acuz. O acuz de ceea ce făcea, de nimic. Doar de ceea ce făcea. Când era la transportul feroviar... Și această informație a apărut publică undeva, de unde o aveți? Șeful transportului feroviar a fost avocatul meu, Dumnezeu ierte, General Suceava, a murit. Un om foarte serios. Și știa despre ea. Când într-o noapte s-a dus și ea cu 2 milițieni era beată și bătea o fată care vindea țigări Ken la metrou doar pentru că era frumoasă.
Dacă puteți să credeți asemenea lucruri. În ce calitate? Era procuror sau ce era? Da, era la... Bine, se știe că procuror, se știe în preasă lucra că la transportul feroviar. Okay. Procuror. După care i-a ajuns procuror la sectorul 1. Dom'le, dacă vă spun toată perioada ei, câte nelegiuiri, nenorociri și ceea ce a făcut, rămâne clar. Da, vă rog să aduceți și dovezi în sprijinul acuzațiilor pe care le faceți. Păi ele sunt dosare publice, domne, sunt dosare penale. Dânsa a trecut prin multe formule. Ai de capul meu. De ce spun aceste lucruri? Această femeie nu avea cum să ajungă nimic în România. De la nimic în jos. Nici în jos nu mai putea să ajungă nimic, nu în sus. A ajuns ministrul Justiției, a ajuns europarlamentar. Știți că a intrat în calitate de ministru al Justiției. A ajuns candidat la prezidențiale. Știți de chestia publică, care o știți. Eu vă pot spune puțin mai mult decât e partea publică. A intrat în serviciu, în arhiva, serviciu SIPA. Asta e o legendă care se spune împreună cu un jurnalist, șef de site de știri. Nu e o legendă, este o chestie care s-a publicat doar dintr-o intrare, doar dintr-o zi când a intrat. Se intra permanent în arhiva SIPA și ea a luat dosarele judecătorilor și a procurorilor și le-a dat domnului Coldea. Ca domnul Coldea de-aia șantajează judecătorii și procurorii cu datele date despre doamna Această Macovei. arhivă SIPA era o arhivă a unui serviciu secret al Justiției. A unui serviciu secret, era al 7-lea sau al 8-lea serviciu secret. Mai există acel serviciu? Nu mai știu exact ce rol are. Ce pot să spun că ce-au considerat că era de luat, au luat tot. Ce au considerat de au luat tot. De aceea domnul Coldea își permite și astăzi, după 20 de ani, să facă aceste nelegiuiri. Spun aceste lucruri pentru că am o problemă majoră. Dânsa îl susține primar general pe domnul Ciucu, care a lucrat cu dânsa, domne. Domnul Ciucu care azi e la PNL, dar domnul Ciucu a fost USR. Nu se poate imputa că ai lucrat cu cineva dacă n-ai făcut nimic ilegal. A fost participant la multe lucruri pe lângă dânsa, doamne. Nu se poate imputa totul, corect. Dar a fost participant la multe lucruri. Și dânsa și domnul Dacian Soroș, că a făcut un protocol, e public. Partidul Reper. Susține candidatul PNL, da? Adică partidul care este spionul contra României, care a făcut de servicii acestei țări, îl susține pe domnul Ciucu de la sectorul 6. Deci țara asta, PNL-ul, domnul Brătianu se învârte în groapă, domne. Au nevoie de niște trădători de neam și de țară să-i pună candidați? Că am plecat de la domnul celălalt, domnul Drulă. Și mergem la toți, n-am nicio problemă cu nimeni. De aceea nu candidez. Pentru că exact ce a zis Călin Georgescu, nu poți o ilegalitate să o transformi într-o legalitate. E ilegitimă aceste candidaturi făcute alegeri de un guvern care e ilegitim. Haideți să vorbim și despre PSD și domnul Băluță, ca să nu facem pachet pe Ajungem, să terminăm. Deci, doamna Monica Macovei, domnul Dacian Cioloș, care, Monica Macovei, te oprești, spui niște nelegiuri de-a lungul timpului ce a făcut de favoarea României, spui că e spioncă, spui că e omul lui Soros și te oprești. La Dacian Cioloș te duci mai departe și poți să spui ce a făcut ca premier în defavoarea României. Ce a făcut ca premier, domnule Evangheliu, în defavoarea României? Păi din ce mi-aduc eu aminte, cred că a dat niște... cum să le numesc eu? Atunci se conducea mult cu ordonanțe de urgență, nu știu dacă la asta vă referiți. Păi nu, e și la asta, dar mă refer în mod deosebit că eu cred că pe perioada respectivă UDMR-ului i s-a dat niște drepturi de proprietate ale statului român. Dacă puteți să credeți așa ceva. Da. Ele erau în concordanță cu tot ceea ce se întâmpla la momentele respective. Înțelegeți? Erau într-o legătură. Nimic în România nu s-a întâmplat fără să vină mesajele din Franța și de la domnul Soros. Nimic. Totul s-a întâmplat și așa a fost și numit. Iar domnul Traian Băsescu, când vrea să vorbească despre România, ca să o legăm bine de tot, trebuie să ne spună de ce a pus pe Monica Macovei și dacă nu este rușine. Trebuie să ne spună de ce l-a pus pe domnul Codlos și dacă nu este rușine. Domnul Cioloș, care a fost premiat de Legiunea Străină.
Trebuie să spună ce a pus-o pe Monica Macovei, care a fost premiată de Legiunea Străină și nu este rușine. Trebuie să spună... Sunteți sigur că legiunea străină? Că asta pare o unitate militară a statului francez în străinătate, că nu văd ce legătură ar avea chestiunea Păi în ghilimele, domne, au fost premiați de ambasador. Ok, îi ziceți la mișto. Așa cum vreți dumneavoastră, îi zic așa, da. Îi zic așa cum au fost premiați de serviciile secrete franceze, de legiunea străină, de poporul francez, niște trădători. Nu puteți pune semnul egal între ambasada unui stat și serviciul secret al statului respectiv. E egal. Pentru că, spre rușinea noastră, mă uit la Franța și pot să admir patriotismul lor, că vor să subjuge, în fiecare ambasadă vor să există subjuge mai multe țări și să facă colonii din ele. Și noi suntem, în ghilimele, o colonie, mai rău decât o colonie, că a spus un domn care a lucrat în serviciile secrete, a spus că o colonie are niște drepturi. Noi nu avem nici drepturile alea. Și a lucrat la CSAT, mi se pare. A fost unul dintre cei care a fost, mi se pare, că s-a ocupat de comunitatea serviciilor secrete de la, pe perioada lui Traian Băsescu. O colonie are niște drepturi, noi nu avem niciun drept. Noi avem dreptul de a ne subjuga și de a merge înainte ca sclavii pe burtă. Pentru că niște conducători, nu știu, am cuvinte urâte în gură și în cap. Îmi vin și încerc să mi le schimb. Încercați să vorbiți ca la televizor. Niște oameni care ar trebui împușcați. Asta este incitare la violență, vă rog să reformulați. Nu se împușc eu, ci un tribunal militar. Un tribunal militar ar trebui să ia această decizie. În România nu există pedepsa cu moartea, din câte știu. Nu există, dar există și poate să existe la un moment dat tribunale militare să facă excepții. Și mai se poate întâmpla anumite lucruri pentru trădătorii unde se va dovedi. Pentru că vreau să vă spun un singur lucru. Și ceea ce nu înțeleg acești trădători de țară care cred că sunt liberi. Nu sunteți liberi, dragi trădători. Sunteți penibili, că se știe tot despre voi. Tot. Țara asta are oameni patrioți care lucrează în afara țării și pe care voi nu-i cunoașteți și nu-i știți și care știu despre voi tot. De la conturile voastre, de la sumele voastre și de la întâlnirile voastre. Când faceți un pas din România în altă țară, se știe tot despre ei. Unde se duc, cum se duc. Pentru că noi avem niște șefi de servicii, și când spun aici, mă refer la SIE, care nu vor și zic, domne, nu am cum să vorbesc aceste lucruri. Cum n-ai cum să vorbești aceste lucruri? Informează președintele României, informează CSAT-ul, informează instituțiile abilitate de informațiile care le ai. Pentru toți care sunt trădători. S-a ajuns la nivelul că avem atât de mulți trădători încât serviciile nu mai vor să informeze, că le e frică. Pentru că aia fac jocuri și schimbă. Și atunci se merge pe burtă. Aceste persoane trebuie să răspundă în linie cu legea. În linie cu legea. Dar vă rog să nu incitați la violență. Nu incităm la violență. Nu, că nu mă împușc eu, că nu pot să împușc eu. Că dacă ar trebui să împușc eu, întâi l-ar pe picioarele mâini și pe aia și împușca. Dar nu depinde de mine. Și atunci au scăpat. Deci asta e o regulă de viață. Și în viață, dacă noi doi suntem eu cu dumneavoastră sunt ca și prieteni și eu vă trădez, mă duc, vorbesc despre dumneavoastră, spun anumite lucruri, sunt un gunoi al societății, domnule. Sunteți un politician. Ați fi un politician, că așa să facem politică. Nu, e greșit. E greșit. Am mai auzit politică cu mănuși de catifea la Diana Stase, că spun anumiți oameni din presă că asta înseamnă calitate politică. Nu! Liderul politic este ăla care spune da, nu. Ăla e lider politic care își asumă și are curaj și iese public pentru ce spune da. Eu în locul lui Dragnea m-aș fi dus, când l-a pus pe Grindeanu pe prima linie atunci, să scoate ordonanța și m-aș fi dus la ședința de guvern. Întâi aș fi făcut o conferință de presă și aș fi spus, stimați români, dragi români, am venit azi aici, în calitatea mea de președinte Camerei Deputaților, președinte PSD, să-mi asum că reprezint aici și Guvernul României prin domnul prim-ministru Grindeanu și vreau să iau în următoarea decizie pentru că dar nu să fugi din țară și să-l pui pe Grindeanu să dea decizia respectivă
și trădătorii USR să iasă pe stradă cu plancarde și să spună noaptea ca hoții. Da, le-am dat posibilitatea să spunem noaptea ca hoții. Nu ziua, dimineața la 9, să spunem de voi cum sunteți trădători. Dar termenul ăla de intrat în vigoare peste nu știu câte zile, care a fost jocul ăla cu monitorul oficial? Am să-l spun doar pe jumate. Vă rog. Un șef de serviciu secret s-a implicat. A avut un dialog cu domnul Grindeanu. A plecat de la guvern domnul Grindeanu și dialogul a ținut mai multe ore și s-a luat decizia ca să se întâmple acest lucru. Pentru că acea hotărâre trebuia, dacă ea intra pe loc, nu mai avea relevanță dacă cădea Eu a doua dacă zi. mi-aduc aminte un interviu dat de Dragnea, de Liviu Dragnea, Da. spunea că l-a sunat în ziua aia, a repetat pe domnul Grindeanu și nu i-a răspuns la telefon și la un moment dat a închis telefonul că ea să duce la o întâlnire și nu s-a dus, le-a dat țeapă. Nu știu dacă se suprapun evenimentele sau se Eu referă aici la... nu le vidui pe Crideanu. Le vidui pe Dragnea. Păi tu vrei să fugi din țară, să fugi de responsabilitate și vrei să cadă vina pe Grindeanu și îl pui pe ei să ia decizia. Du-te și asume-ți lângă el ca lider. Eu așa aș fi făcut. Așa aș fi făcut. Adică Așa a vrut să scoată castanele cu mâna domnului Grindeanu. Da. Cu stilul lui, Și domnul Grindeanu a cu făcut stilul lui, cum a făcut cu fregatele, că revin la fregate. A negociat, a făcut și după aia a pus alte fregate și a vrut să ia și un comision și s-a dus la pușcărie. Da. Deci ce dai aia primești în viață. Neseriozitate dai, neseriozitate primești. Domnul Coldea l-a păcălit cu domnul judecător Pistol, care a fost în completul lui de 3, că l-ajută. Și domnul Pistol l-a încurcat. L-a încurcat. Păi, s-a dus la o judecătoare și a spus să fie următor. secrete nu ești prieten niciodată, a spus domnul Dragnea, sau unul dintre politicieni a spus că serviciile au doar interese, n-au prietenii. Poate a picat prost domnul Dragnea cu... Domnul Dragnea a crezut că dacă își pune șorțul și belește șoriciul la port... Vă rog să folosim cuvinte belește civile. șoriciul, adică îl taie, îl curăță. Și îi dă doamnei Covici și domnului Coldea la masă, a crezut că și-a rezolvat probleme. Nu, și-a rezolvat probleme. Ăla e nivelul lui. Dar l-a dat jos pe domnul Grindeanu în Parlament. Păi nu l-a dat el. Cum nu l-a dat el? Nu l-a dat PSD-ul jos pe domnul Grindeanu? Da. L-a dat sistemul. Tot domnul Coldea. Domnul, încă o dată să lămurim. Domnul, oamenii ăștia mici, gen Ponta, gen Dragnea și Ciolacu, ca să-l băga în pachet, ăștia n-au știut să conducă România. Ponta, că s-a născut în ghilimele, a învățat despre partea politică De la Adrian Năstase? de acolo, din casă, de unde a fost luat, de la Bruxelles, din Franța. Și a fost preluat de SIE, a crezut că cu serviciile recolă. S-a dus cu lista cu Ilie, cu socrul lui, la domnul Maior, cu 13 să fie arestați din PSD. Și a arestat pe... Aveți vreo dovadă la acuzația asta? Iar o să ne facă domnul Ponta plângere la CNA, că n-a mai făcut una cu Să fac o glumă cu dumneavoastră. Domnul Zgonea, să vă spun o realitate a lucrurilor. Era președinte Camerei Deputaților și mergem noi la un restaurant, era mai mult din PSD și la un moment dat mă duc la toaletă și vine domnul Zgonea după mine. Era un pic bine dispus, zice, Marine, ce dracu ai făcut, mă? Domnul Zgonea de la Ancom, omul lui Colde. Aici aveți vreo... V-am spus că se întâlnea la Badea de la edificia Carpați cu domnul Hrebenciuc și lua notițe. Haideți să trecem la discuții. Și ce, bă, Marin, ce ai făcut, mă? Zice, bă, e frică lui Ponta de tine. De ce e frică de mine? Cum e frică de mine? El face arestări și e frică de mine? Păi zice, bă, nu știe de unde știi. Că s-a dus la Maior cu Ilie Sârbu, socrul lui, au discutat... Fostul socru. Da, fostul Socru la momentul respectiv. Au discutat o serie de lucruri și zice, nu știau decât ei. Deci Ilie Sârbu era influent în PSD la vremea respectivă? În zona, reprezenta SIE. Și în calitate de socru era influent, da. Și zice, bă, au vorbit în trei, a venit decât Coldea și a participat un sfert de oră la ședință, a plecat și cred că tu... Eu m-am dus și am spus domnului Ponta, m-am dus, l-am căutat puțin, ironic, să-l informez
despre ce vrea să facă Coldea, dar eu ironic, ca să știe că știu. M-am dus la guvern, era premier. Și el după aia le-a spus la ăștia, bă, ăsta lucrează, clar, Vanghelie lucrează cu Coldea. Că de acolo Maior nu putea să-i spună. Și decât Coldea a mai participat. Și Vanghelie a aflat imediat, în câteva ore. Așa este viața, că e Dumnezeu deasupra. N-am aflat de la Coldea. Îi spun și acum domnului Ponta. Dar am aflat de lista de 13 inși care i-a nenorocit din PSD. Unde a fost Nichita, unde a fost... Cine era pe lista aia de 13? Ce nume puteți să devolați? Mi-aduc aminte acum primarul Nichita, care l-am informat și a zis, a recunoscut public. L-am informat cu multimă. Doamna primarul Olguța, care am informat-o și a zis public. Domnul de la Praova, care a murit, Nicorescu, săracul, Dumnezeu să-l ierte, și a fost cu Ponta și a făcut dosar penal. Domnul Stancu de la Brăila, care nu mai este în politică, a fost arestat. Vi spun pe toți. Și ce miză avea domnul Ponta să fie arestat și să curețe partidul decât cu sluji loiale și cu oameni de la LGBT. Păi poate voia să curețe, să facă curățenie în modul cu oameni de la pozitiv. oameni care aveau de la LGBT, din echipele lui și ai seriului, care îi ținea el în mână. Cum a făcut, ca să duc o paralelă, cum a făcut la ANAF, într-o singură noapte a băgat 200 de ofițeri ca să ne energizească firmele din România. De ce? Păi să nu se mai fure, domnule Vanghele, să fie... Păi nu, eu zic să-i arestăm direct dinainte. Noi preventiv. Da. Ai furat, te arestezi. Și după aia văd eu dacă... Înțelegeți? Mă duc mai departe la domnul Dragnea. Domnul Dragnea a crezut că România, ăsta a avut un mecanism de gândire. Eu îl invit public pe domnul Dragnea, mai vorbit cu dânsul, să vină într-o emisiune să răspundă la dacă vrea să vină cu mine. Eu îl invit și separat, poate nu vrea să vină. Întrebați dacă vrea să vină cu mine. Și vorbim și ce am discutat amândoi. Și ce am făcut amândoi. Și ce am discutat amândoi despre Joana. Și ce am discutat despre Năstase. Și ce am discutat despre Ponta. Și să vedeți dacă eu sunt corect sau nu sunt corect. Toate discuțiile mele de 15 ani. Am fost doar într-un singur film. N-am avut altă atitudine. Hai să vă zic de drag. Mai avem 2 minute, să știți. Aoleu. Haideți, concluzionăm. Deci domnul Dragnea, care considera că el, la Teleorman, se întâlnea cu șeful de la poliție, șeful de la SRI, și credea cu șeful de la ANAF și credea că face o miuța, le dădea câte o lucrare, le dădea câte un vin și zicea că a bătut palma. Și el a crezut că România, la nivel de România, când a venit în București, același lucru. N-a înțeles că România este alta. Și n-a înțeles că România nu e condusă nici de șefii de servicii secrete. E condusă și de oameni care sunt la un moment dat și văd în servicii secrete, care sunt patrioți și care, când simt că tu ca șef de serviciu ești trădător, cum e domnul Helvic, cum a fost domnul Helvic. Da? Aici vă rog să aduceți dovezi sau argumente că eu acuzați. Nu cred că dacă... Aș vrea să vin și cu domnul Helvic. Dumneavoastră, vreau să mă chemați cu cine vreți dumneavoastră în emisiune. Să vă cer ca moderator dar dovezi. să vă întrebați pe fiecare din ăștia care vorbesc, care vor să vină cu mine în emisiune, că eu nu spun decât 10% ce știu despre ei. Am multe despre ei. Am multe despre ei. Suntem la final de emisiune. Pentru că este ultima mea emisiune pe acest an, nu voi mai participa la alte emisiuni până la sfârșitul anului. Vreau să vă rog, dacă vreți să faceți o predicție, cine va câștiga alegerile la primăria Capitalei? Din tot circuitul încurcat, alamincat, în care, după părerea mea personală, niciunul nu trebuie să câștige din cei care candidează. Dacă mă întrebați. Dar cineva va câștiga. Da, cred că Băluță. Asta e pariul dumneavoastră. Rămâne de văzut după terminarea alegerilor dacă se va... Și când vreți noastră, vă spun și de ce. Când avem timp să ne explicăm. Vorbim după finalizarea alegerilor, vedem dacă ați pus bila pe culoarea norocoasă și explicați de ce va câștiga. Și explic de ce, da. Am o explicație exactă. Exactă. Vă mulțumesc pentru prezență, vă mulțumesc și dumneavoastră, stimați spectatori, pentru că ați urmărit aici la Canal 33. Aceasta a fost ultima ediție Alexandru Răducanu Live pe 2025. Ne revedem în 2026. Pe curând!